Vă spunem bună ziua și bine ați venit la întâlnirea noastră literară. Este o întâlnire literară pe care noi am gândit-o ca o pledoarie pentru literatură, pentru artă, pentru cultură, pentru reîntoarcerea la lectură, la citire. Având în vedere invitații noștri de astăzi, două personalități importante ale culturii române, fiecare în domeniul său de activitate, nu mă îndoiesc că această întâlnire va fi, o spun cu toată convingerea, excepțională. Așadar, vă rog să-mi permiteți să îi prezint pe invitații noștri, care au răspuns cu amabilitate invitației noastre, și iată, acum sunt în sala mare a primăriei Oltenița, oferită cu generozitate de primărie, de primarul orașului. Și nu mă îndoiesc că, având în vedere sala pe care o avem în față, va fi o întâlnire excepțională și inspiratoare pentru cei doi invitați. Așadar, face o deosebită plăcere să vi-l prezint pe cel care este prima dată în orașul nostru, sperăm și că nu și pentru ultima oară, profesor universitar și expert în științele comunicării, Dumitru Borțu. Dumitru Borțu ilustrează de fiecare dată în mod excepțional acest domeniu al cunoașterii, atât în emisiunile de la televiziune, unde este invitat aproape permanent, cât și în cadrul universității unde predă. De asemenea, am o bucurie imensă să vă anunț prezența pentru a treia sau a patra oară la Oltenița, deci putem spune că este deja un prieten al Olteniței și al oltenițenilor, a criticului și istoricului literar, a prozatorului, dramaturgului, eseistului, gazetarului și redactor șef al revistei Luceafărul, Alex Ștefănescu. Dacă stau bine să vă gândesc, cred că nici mai era nevoie de această prezentare, pentru că Alex Ștefănescu este atât de prezent în viața publică românească, de asemenea în emisiuni la televiziune, și ne amintim de excepționale sale emisiuni Un metru cub de cultură și Tichia de Mărgăritar, de asemenea prezent în numeroase evenimente culturale, lansări de cărți, târguri și așa mai departe, încât este deja cunoscut și apreciat în întreaga țară. Noi ne-am gândit să înscriem această întâlnire literară, de fapt să o denumim literatură și comunicare, gândindu-ne că sunt doi termeni complementari și că amândouă domeniile au în vedere cuvântul. Atât cuvântul scris, cât și cuvântul ca mijloc de comunicare, ca mijloc de comunicare imediată și socială. Iar acest cuvânt trebuie respectat, pentru că respectând cuvântul, respectăm limba română. Despre acest lucru o să ne vorbească profesorul Dumitru Borțun, care a scris o carte, este aici, Marea Neagră, o carte cu limba română sub asediu, adică greșeli de exprimare în mass media din România. Cred că este un domeniu foarte important pe care trebuie să-l abordăm pentru început în întâlnirea noastră. Domn profesor. Înțeleg că ați lăsat partea magistrativă la sfârșit pe domnul Alex Ștefănescu, pe care eu îl consider cel mai simpatic intelectual public pe care îl avem la ora actuală. Locul 2 e liber și locul 3 e Andrei Peșu. Mă bucur că mă aflu într-o sală atât de frumoasă. Sunteți frumoși, sunteți
fețe inteligente, unii sunt și veste, înseamnă că se simt bine aici. Mă bucur să văd o sală plină de atât de mulți tineri, pentru că la un astfel de eveniment nu vine decât un om care e preocupat de propria lui devenire. Adică un om care vrea să știe ce face cu el cu viața lui. Un om se poate trăi fără întrebarea asta. Poți să treci la întâmplare așa, să plutești pe apă ca un pai. Să te duci pe stânga, pe dreapta, înainte, înapoi, plutești cu iluzia că mergi, dar stai pe loc. Și toate astea țin de valurile vieții. Și tu plutești ca paiul. Dar dacă vrei să-ți iei viața în mâinile tale, iar la vârsta asta n-ai cum să o faci decât prin autoeducație. Să-ți faci un proiect de viață. Să te proiectezi pe tine peste 5 ani, peste 10 ani. Și să vezi ce faci în următorii 2 ani cu viața ta. Este imposibil să ratezi o întâlnire cu această temă în literatură și comunicare. Este imposibil. Un om care nu este preocupat de soarta lui, nu vine la așa ceva. Sau dacă vine, vine adus cu forța. Oamenii care sunt tentați să reflecteze și să-și construiască o viață și morală, și eficientă, și productivă, și estetică, dacă vreți. Că viața poate fi construită și frumos, după criterii estetice. Cu simetrie, cu armonie, cu relații armonice între tine și cei din jurul tău. Toate lucrurile astea țin însă de lectură. Fără lectură, n-ai repere. Fără lectură, n-ai gândire. Și o să vedeți de ce am scris această carte, pentru că pentru mine, limbajul nu este doar un instrument de comunicare, cum cred cei mai mulți. Limbajul este, în primul rând, un instrument de gândire. În al doilea rând, este un instrument de cunoaștere și autocunoaștere. După care, este un instrument de comunicare. Până nu gândești și nu comunici, n-ai ce, și nu cunoști, n-ai ce să comunici. Limbajul, mirajul limbajului este că îndeplinește aceste trei funcții dintr-o dată. Ori nu e neglijat. Până nu ne interesează cum vorbim. Este o neglijență care de multe ori este dată cultural, din păcate. Din păcate este dată de școală prin care trecea. Dar știți cum e? Spun și în deschiderea acestei cărți. Unii dintre noi nu avem un noroc de familie în care ne naștem. Ne naștem într-o casă fără cărți. Alții se nasc în case cu patru pereți plin cu bibliotecă. Tu nu te-ai născut într-o casă ca asta. Mai ai o șansă să treci într-o școală bună. O școală bună înseamnă o școală cu profesori dedicați meseriei lor, care își iubesc și respectă meseria. Competenți și responsabili. Nu ai avut șansă nici de școală bună. Ești într-un sat pierdut. Da, unde te duci la școală ca să cu grijă că te mănâncă lupii, sunt copilași care fac kilometri întregi în fiecare zi ca să ajungă la o școală în țara asta. Dumneavoastră nu aveți problema asta. Faceți școala alături sau faceți o navetă scurtă, pe distanță navetabilă. Nu avem o noroc de școală. Profesor slab, descalificați, profesor neinteresați, profesor navetiști care vin sau nu vin, și așa mai departe. Jucați fotbal la ora de istorie, sau de literatură. N-ai avut nici șansa asta, mai ai o șansă. Omul providențial. Să întâlniți la viața dumneavoastră un om, omul potrivit, în momentul potrivit. Ce înseamnă asta? Nici prea devreme, că s-ar putea să-l întâlnești degeaba, că nu-l înțelege. Nici prea târziu. Când se închid fontanelele, cum glumesc eu. Știți că la copii mici, dacă oasele cresc mai repede decât creierul, rămâi retardat, pentru că creierul nu mai are loc să se dezvolte. Și pediatrii numesc asta că s-au închis fontanele prea devreme. Dacă ți s-au închis fontanele, salut, poți să te întâlnești cu omul ăla providențial, nici nu-l vezi. Că nu mai ai capacitatea să-ți dai seama ce valoare are omul și cât ai de învățat de vreme. Deci trebuie întâlnit și el în momentul potrivit al vieții. El poate fi un om din familie. Poate fi unul dintre părinți, poate fi un unchi, poate fi prietenul tatălui,
poate fi un om pe care îl întâlnești mai târziu, la liceu sau la facultate. Dar este omul providențial, care ne poate schimba soarta, ne schimbă destinul. Știți ce spunea domnul Ale Ștefănescu? Dânsul, spunea domnul Liviu Capșa, că îl vedem de la televizor, îl vedem. Dar nu asta e. Adevărata muncă a domnului Ale Ștefănescu este când nu se vede la televizor. Și printre altele, umblă prin țară și se întâlnește cu tine, cum face și astăzi la Optenița. Și știți ce îmi spunea înainte de întâlnire? Domnule, zice, când mă întâlnesc cu tineri, eu mă gândesc că măcar unul din aia care mă întâlnesc să facă un declic. Și să nu mă întâlnesc degeaba cu el, cu ei. Unul dintre ei să facă și toți sunt mulțumit. Asta înseamnă să te asumi cu adevărat funcția de intelectual. A fi intelectual în epoca noastră nu înseamnă nici să arăți calea cea dreaptă, fiindcă nimeni nu mai crede nicio cale dreaptă. În numele unor căi drepte s-au făcut două războaie mondiale, un holocaust și un gulag. Nimeni nu mai crede în astea. Adevăratul rol al nostru în zilele astea este rolul de moderator. Să moderăm. Să facilităm comunicarea între oameni care nu se înțeleg, dar se pare că se înțeleg, sau între oameni care li se pare că nu se înțeleg, dar de fapt gândesc la fel. Și să le atragem atenția că putem construi podul. Că putem comunica. Unde comunicarea funcționează, violența e jos, să știți. Unde vedeți violență sus, comunicarea e la pământ. Să nu credeți că a vorbi înseamnă a comunica. Doamne ferește! Păi nu. Nu, părinții noștri nu vorbesc toată ziua și auzi câte o tigaie în cap la un moment dat din bucătărie. Păi ce e aia? Violența adusă la maximum devine violență. Din violență verbală devine violență fizică. În relațiile internaționale, când începe un război, ce avem acolo? Comunicarea, eficiența comunicării la zero. Au început să vorbească armele, fiindcă oamenii nu s-au putut înțelege. În toate domeniile vieții, unde ai violență, nu ai comunicare. Unde ai comunicare, nu mai ai violență. E șansa umanității. Dar construi o cultură a comunicării, o cultură a comunicării, să știți, cultura nu înseamnă ce credem noi așa, informații, versuri pe din afară, date istorice, alea sunt informații. Se numește instrucție. Cultura, spunea Buffon, cultura este tot ce știm după ceea ce știm după ce am uitat totul. Cu ce rămâne dacă dăm la o parte informații? Cu un stil. Stil cognitiv, stil mental, stil comunicațional, stil vestimentar. Cu stil. Cum abordăm? Cum legăm două lucruri între noi? Cum ducem paharul la gură? Cum punem lingurița jos? Ăsta este omul cult. Ce facem cu un text literar? Cum îl abordăm și cum îl folosim în viața noastră? Cu ce rămânem de la lecția despre personaje? Că noi facem lecții despre personaje la școală, profesor de literatură probabil că le predau niște texte ca să le învețe prin afară și noi nu suntem în stare să spunem două vorbe coerente despre prietenul nostru pe care cunoaștem de 10-20 de ani. Întrebi un român dacă despre prieten, despre prieten, am zis, da, e fată de comite, e băiat fain. Zic și mai mult, băi, ce să spun mai mult? Păi cum s-am făcut caracterizarea personajelor? Ca să știm, să învățăm, să caracterizăm un om. Măcar pe prietenul nostru. Nici asta nu știm. De ce am învățat, ne-am știut, ne-am instruit, avem cultură? Nu. Fiindcă n-am rămas cu ce trebuie. Cu un stil mental. Iată de ce. Mie mi se pare foarte important atitudinea pe care o avem față de comunicare. Știți ce e comunicarea? Comunicarea este când comunicăm despre altceva, nu despre noi. Când vorbesc despre mine, înseamnă că mă comunic pe mine. Când vreau să vă spun un banc care nu are nicio legătură cu situația, nici o pică așa ca musca în lapte, dar vreau să mă dau șmecher, vreau să vă arăt ce inteligent și ce simț al umorului am, dar nu este că bancul ăla chiar lămurește o problemă. Mă comunic pe mine. Când fac pe autoritar, când înjosesc pe altul, mă comunic pe mine. N-am treabă cu obiectul comunicării. Celălalt va face la fel.
Când înjosești un om, știți care e reacția lui? Ia poziția de gardă. Păi mai faci ceva cu el? Dacă a luat poziția asta, nu. Va încerca să-ți riposteze. Să mai gândește el la mesajul pe care îl transmis, nu să gândește cum eu întorc eu spre el. Ce să-i spun eu ca să-i oblătesc? Sau ce să, cum să-i spun eu ca să înțeleagă că nu sunt așa cum mă consideră el? Ați înțeles ce e? E reacția, dar nu mai este despre obiectul comunicării, e despre celălalt. Asta ține de o cultură comunicării pe care nu învățăm în școală, de păcate. Vedem la televizor tot felul de așa zise talk show-uri, show-uri ori fi, dar nu sunt de spate, pentru că fiecare vorbește acolo, e un dialog al surților, fiecare, sunt monologuri paralele. Fiecare vine cu ideile lui de acasă și pleacă cu ele. Sunt incapabili să-l asculte pe celălalt. Știți de ce zice dialogul surților? Fiindcă surții au doar ce spun ei, nu au ce spune celălalt. Auzi prin urechea internă, te auzi pe tine. Dialogul surților este atunci când tu te auzi doar pe tine. Iar dacă celălalt spune altceva, tu prelucrezi cât de asemănător e cu ce spun eu. Nu e asemănător, că e greșit. E asemănător, s-ar putea să-i dau o șansă. Fiindcă seamănă cu ce gândesc eu. Asta este o formă de egocentrism maladiv, bolnăvicios. De-aia nu avem dezbatere în societatea românească. De-aia guvernanții dau legi fără să le dezbată cu cine trebuie, cu beneficiarii. De-aia fac acte normative și scot oameni în stradă, pentru că nu comunică înainte așa cum ar trebui. Asta se numește cultura comunicării. Tot de o cultură a comunicării ține să nu-i pui în gură celuilalt ceea ce n-a spus. Tot de cultura comunicării spune să nu-l întrerupi, lasă să spună până la capăt, că poate nu e ce crezi tu. A, știu ce vrei să spui, lasă, vrei să spun că nu, n-ai dreptate. Vrei să, dar am și eu, n-ai dreptate. Stai, domne, puțin, lasă să spună ce vrea. Este o mitocănie continuă când vrem să comunicăm între noi. Suntem ca acei copii mici. Dacă vă duceți în parc la locul de joacă, veți vedea că ăia mici nu se pot juca între ei, că nu pot să colaboreze, îi se ciocnesc tot timpul așa, că niște pile, de-alea, una, de-alta. Fraiști, mișcare browniană. De ce? Fiindcă fiecare se vede doar pe el. Nu se poate pune în locul celuilalt. Jean Piaget, care este un mare psiholog, un mare savant al secolului 20 și este cel care a dat baze științifice psihologiei, pentru că e primul care i-a dat baza experimentală, spunea că până la 12 ani copilul crede că luna se ține după el. Este egocentrismul inițial. Cunoști lumea dinspre tine, spre realitatea obiectivă. Asta înseamnă că realitatea obiectivă va fi apreciată în funcție de valorile tale personale, de sentimentele tale, de așteptările tale, de elementele tale identitare, cum te vezi tu, și în funcție de asta e și lumea. Bună, rea, frumoasă, urâtă, ce vorbești? Păi lumea este ea în sine, fără să te întrebe pe tine. A gândi matur, când intri în lumea adulților, trebuie să intri cu această abordare dinspre realitate spre tine. Care sunt legile obiective care guvernează realitatea? În natură și în societate. Care este locul meu în acest mecanism? Din locul meu de rolul care devine. Și de aici devin util, sunt funcțional și sunt un om realist. N-am tulburări de personalitate, nu mă cred Napoleon. Înțelegeți ce înseamnă depășirea egocentrismului? Un om normal la 12 ani nu mai crede că luna se ține după el. Pricepe că sunt și raporturi obiective acolo, că dau iluzia asta. Știți că sunt oameni care îmbătrânesc cu acest egocentrism păcătos? Care vor ca societatea să se împărtească în jurul lor, ceilalți, într-o discuție, să le dea întotdeauna dreptate, legile să le servească interesele personale și așa mai departe, ăsta este un egocentrism păcătos. O să spun, domnule, dar ce-i cu noi? Vreau să vă spun pe analiză pe care o fac de ani de zile, din punct de vedere cognitiv, poporul român e un popor infantil. Noi n-am depășit bolile copilăriei. Ori atunci când suntem infantili din punct de vedere cognitiv, în cunoașterea lumii și în cunoașterea noastră înșine, bine, la noi e foarte greu de spus că ne cunoaștem, dar regulă ne justifică. Noi ne înconjurăm de ziduri de justificare ca să cădem în picioare, să nu ni se pare că nu ne mai respectăm. Ca să salvăm respectul de sine, suntem în stare să stăm și în cap.
se numește gândire desiderativă. Gândirea care ajunge la concluziile dorite, cât aici vine, de zi, da? De la dorință. La concluzie dorite, nu la adevăr. Adevărul nu ne place, pentru că adevărul contrazice imaginea noastră despre noi. E, funcția asta e importantă pentru confortul nostru psihic. Și eu nu neg în totalitate gândirea desiderativă. Dar să nu-i dăm funcții cognitive. Are o funcție psihologică foarte importantă, dar are o funcție cognitivă. Nu știu nici pe ce lume trăim, nici cine suntem noi. Iată de ce. Când vorbesc de Marea Neagră, vorbesc de o boală pe care o constată la an la an ca profesor, la studenții mei. Eu lucrez la Facultatea de Comunicare și Relații Publice de la SNSB, Școala Națională de Studii Politice și Administrative. Noi suntem una dintre facultățile care continuăm să dăm examen de admitere, care avem mai mult de 3 candidați pe loc și care triem cu adevărat. La noi o diplomă de specialist în comunicare este acoperită. Printre cursurile pe care le-am, predau semiotică, asta e știința semnelor și semnificațiilor semnelor, predau analiza discursului public și de dragul studenților mei m-am apucat. În 2006 să culeg niște greșeli care se fac în mass media. Știți ce înseamnă mass media? Nu înseamnă doar televiziune, cum credeți dumneavoastră, cei mai mulți. Mass media înseamnă mijloace de comunicare în masă. Este prescurtarea expresiei din engleză americană, mass media communication. Care înseamnă mijloace de comunicare în masă. Media înseamnă mijloace în limba latină. E un plural, așa cum e și atenta. Atenta nu înseamnă, vezi că am o atenta. Nu, am un atentum sau două atenta. Am un medium sau două media. Acum înțelegi de ce am spus aici, în mass media din România, dacă spuneam în mass media românească, era greșit. Dacă spuneam în mass media românești, îi șocam pe românii care nu știu ce știu eu. Care nu știu că e plural. Care nu știu că e plural. Și am zis, bă, nici să-i șochez, nici să încurajez să perpetuez o greșeală, am zis din România. Mass media înseamnă carte, e mijloc de comunicare noastră. Cu ea începe. Filmul, mijloc de comunicare noastră. Afișele, posterele, cum ne zicem, flyerele, fluturașii ăștia care se împart pe stradă, e mijloc de comunicare noastră. Televiziune, radioul întâi, în ordine istorică, televiziunea și mai nou, noile media sau new media, care sunt noile mijloace de comunicare noastră, internet. Noi care ne pretindem popor latin, am românizat pe mine, dar am zis mass media românească, media românească, nu e frumos. Măcar în amintirea strămoșilor noștri. Francezii, care sunt mai patrioți din punct de vedere lingvistic, zic și ei media. Dar zic le media, nu zic la media. Pentru că îi păstrează pluralul din limba latină, forma originală. M-am apucat să culeg lucrul ăsta și am pus în cursul meu de analiza discursului anexă, greșeli din mass media românești. Am început să fiu sensibil. De câte ori acuzeam o gafă, o greșeală, ba gramaticală, ba semantică. Semantică înseamnă că vine de la sens. Cuvinte folosite cu sens greșit. Cum e fortuit. Mulți cred că fortuit înseamnă ceva forțat. Nu, fortuit vine de la fortuna, care e zăița întâmplării. Sau noroc, de era zăița întâmplării, deci fortuit înseamnă ceva întâmplător, nu ceva forțat. Și așa mai departe. Ad hoc. Nu înseamnă brusc și necontrolat. Acolo înseamnă pentru aceasta. Dar generații întregi au rămas din textul ăla din istorie, divanele ad hoc, făcute la reprezentare pentru unire, da? Unioniștii. Și e o formulare acolo ciudată care a făcut... Te face să crezi. Te poate face să crezi că ad hoc înseamnă pe picior, așa, la reprezentare. Ca și cu eminamente. Când se spunea România, era o seară eminamente agrară și pornul spune că n-avea industrie mai deloc. Zici, bă, eminamente înseamnă exclusiv agrară. Nu, eminamente e preponderent agrară. Nu era mare scofală pentru zona asta în lume. Era normal în epocă. Deci toate lucrurile astea de multe ori le tragem după noi, generații, la rând, din manualele de istorie, de geografie, de
Dar e foarte important anual, o să vorbească domnul Alex Ștefănescu despre rolul anualului de literatură. Și m-am rugat, nu vă spun, s-a dezvoltat anexa asta creștată la anul altul. Nu vă spun cum a arătat timp de 8 ani viața mea. Casa era plină de pătrățele tale de hârtie, pe care scriam repede emisiunea, ora, minutul și secunda, ca să se poată verifica. Nu m-am jucat cu destinul oamenilor, sunt ziariști, primesc niște bani pe ce vorbesc. Dacă eu trec în cartea mea și veți vedea la sfârșit sunt 400 de, un indice de nume, 400 de nume. Sunt ziariști care m-au sunat și m-au spus mulțumesc. Am învățat niște lucruri. Mă bucur că m-ați sancționat acolo, că nu știam că nu e corect. Alții s-au supărat și alții să facă n-au citit-o. Și nu suna la dragă, dragă, Bogdan. El zice că n-a apucat să o deschidă. Apare cel mai... e de 14 ori. Ia pic de dezacordul, mai ales dezacordul de gen. Ardele, când se o ia cu posesivul și cu ale, a, al, el în loc de al, scopul facultății și al liceului, și el zice, scopul facultății și al liceului, m-ați înțeles? Trădează masculinul, fac ce feminin. Și dacă le spui, da, mă, dar ne-am prins lângă ungul și ungurii n-au o distinție a masculin-feminin, așa, e limba maghiară nu are. De-aia mulți unguri spun, nevastul meu m-a certat. Fiindcă ei nu au feminin-masculin și când o dau pe românește, le mai încurcă. Bun. 8 ani de zile am făcut această monitorizare. Nu spun că este științific, fiindcă nu e sistematic. Din exemplele pe care le dau, cine își pune mintea, poate să deducă structura consumului meu cultural. Veți vedea acolo ziare, veți vedea anumite posturi de televiziune, postul de radio întotdeauna postul public obligatoriu, dar veți vedea și revistele de cultură, care și ele conțin greșeli de exprimare. Și Dilema Veche, și Observator Cultural, și 22. Și oameni deosebiți, să știți. Oameni la vârful statului fac greșeli de exprimare. Eu încep aici cu o prezentare în care veți vedea și premieri și președinți și să știți că da, fiindcă sunt la Oltenița, trebuie să recunosc că președintele Iliescu a avut o limbă foarte bună, o limbă literară corectă, făcuse școala la timpul lui și la un liceu bun în București. Nu la Lazar, ăsta de lângă parcul tineretului Berului. La Șinca, să rămân. La Șinca. Dar avea și el o coadă. False iluzii. Eu am fost consilierul lui 3 ani de zile. Domnul președinte, toate iluziile sunt false. Să vă rog frumos, nu mai ziceați false. Iar la auzeam. Sunt unii care își fac iluzii false despre... Domnul președinte, v-am zis, ce să fac mă băieți la vârsta mea? Recunoștea că nu, nu poate să o scoată din... Dar altceva n-am văzut, să știți. La Băsescu am găsit mass media, mijloace mass media, mijloace... Dar nu știu, dar n-am avut un consilier, vreau să-i spună, domnul președinte, media înseamnă mijloace, nu? Pleonat. Bineînțeles că e pleonat. Mijloace media, câteodată. Direct, fără să mai zică mass. Mijloace media. Foarte des apare aici. Premierii ai României care nu nimeresc acuzativul, spun tot timpul, fără pe. Ideile care le-am spus, ideile... Nu mai zic când vroia Tăricianu să facă pe intelectual în fața tinerilor, să întâlnea cu tineri liberali și le spune, vrea să facă așa, să nu voia ca un zice, știți, am scos aseară din bibliotecă o carte care am citit-o când eram student. Bravo! Era cartea lui Cotarnesc, un lucru bine făcut. Dar vrea să-și educe tineretul și vorbea incorrect. Deci, oamenii de ăștia nu-i luați neapărat ca modele. Luați-i ca modele pe profesorul dumneavoastră și, în general, lecturile. Și citiți presă de calitate. În România literară, în 22, în Observatorul Cultural sau în Dilema, mai găsiți greșeli, dar nu o să-l aveți, nu o să-l auziți niciodată pe Alex Ștefănescu sau pe Andrei Plești spunând ca și român, cred că. Nu o să o spună.
Dom'le, dacă vezi că ăștia, oamenii ăștia de cultură, zic ca român, întreabă-te, măi, eu de ce zic tot timpul ca fraierul Cașin? De ce? Ca fraierul, pentru că ne preluăm ca pe niște clișee și nu știm să n-avem reflectare asupra propriului nostru limbaj. Când devii reflexiv, știi ce înseamnă diferența între reflex și reflexiv? Reflex este cum fac așa și capșa închide ochii. Are un reflex condiționat. Sau ăsta lui e necondiționat, că ne naștem cu el. Ați fost vreodată la mașinuțe electrice? Stânga, dreapta, dreapta, stânga. Nu, și până nu vin unul în spate și te lovește. Bă, zic, n-am vești. Mai bag o fisă. Imposibil să nu fac o tură fără să mă ciocnesc. Și el, tăi, ăla, în momentul ăsta, el ești o ființă reflex. Pentru că reacționezi reflexiv la pericolul care apar. Omul reflexiv e altceva. E omul care se întoarce asupra lui, care lucrează cu propriile lui idei, cu propriile lui amintiri, cu ideile pe care le citește. Dar când citești două idei, întotdeauna îți vine ție o a treia, aia e a ta. Aici este rolul important al cărții. Cartea face dintr-o sumedenie, uitați cum arată o pagină de carte, este un sistem de semne care pentru un chinez sau un japonez nu înseamnă nimic. Pentru noi sunt litere. Mai multe litere formează un cuvânt, mai multe cuvinte o expresie, mai multe expresii o propoziție, mai multe propoziții o frază, mai multe fraze un text, un capitol, da, și mai multe capitole o carte. Dar știți ce se întâmplă? Că aceste semne care aparent sunt abstracte pentru un necunoscător de limbaj latin, creează în mintea noastră imagini mentale. Citește Ana Karenina și o vezi pe Ana Karenina. Când moare, plângi și suferi. Suferi. Te poți îndrăgosti de ea, poți să nu te îndrăgostești de ea, poți să o critici din punct de vedere moral. Dar eu o persoană pe care o simți. De ce? Mintea ta a reușit să treacă de la această abstracție care este litera la o imagine concretă a unei ființe vii. Ce face filmul? Îți dă direct Ana Karenina pe ecran. Cum vor ei. Cum vor ei. Că americanii o dau într-un fel, rușii într-un fel. Cum vor ei. Ce face gândirea ta? Mai face o colo ăla de la concret la abstract și la abstract înapoi la concret? Nu. Să știți că nu condamn că există o gândire. Eu cred și am și scris despre lucrurile astea, un image thinking. Există o gândire prin imagini, pe care un mare antropolog, Levi Brühl, a descoperit-o pe 1900-1900. S-a spus că greșește, e prost, nu are cum să existe gândire prelogică. N-ai ori, ai noțiuni, ori n-ai gândire, nu există. Acum se dovedește în era, în epoca imaginii, că există imagine, gândire prin imagini. Da, direct prin imagini. De aici și marele impact al televiziunii și al noilor media. De aici capacitatea de a manipula populații întregi prin mesaje doar cu imagine. Deci, oameni buni, dacă mă adresez tinerilor în sală, dacă nu reluați acest exercițiu extrem de autoedificare, că de autoconstrucție, care este lectura, nu veți ajunge oameni complet, să știți. Veți ajunge ca o pasăre care nu are o aripă. E doar cu aripă. Adică doar pe emisfera dreaptă. Emisfera stângă va pâlpâi tot mai stins. Pentru că acolo este sediul analizei raționale a gândirii și a prelucrării și a interpretării. Deci lectura. Eu vreau să vă spun, știți cum și cu asta termin partea asta. Știți de ce am început cu cum am hotărât să o transform în carte? La o lansare de carte la Bookfest sau, nu știu, Gaudeam. Era un târg de carte. O colegă de-a mea, profesor de sociologie, Loredana Ivan, povestește, lansând o carte a ei, cum a fost contactată de o fostă studentă să o roage să se înscrie la ea la doctorat. Și scrie un e-mail. Un e-mail care era plin de greșeli. Mi-au legat, de-astea, la nivelul ăsta. Și ei spune, dragă, eu te-aș lua tema interesantă, i-a lucrat la Berlin deja, într-o corporație multinațională. Zice, eu te-aș lua, zice, dar nu-mi place cum scrii, și eu cu oameni de ăștia nu mă încurc. Oameni care nu scriu corect în limba română. După ce au terminat o facultate la SNSP.
Știți ce îi răspunde? Doamne, nu-i nicio problemă. Pasta cu limba, pasta cu limba are maica mea, care e profesoară de română. Pasta cu limba are maica mea. De aici am dedus că există tineri care au chiar dispreț pentru treaba asta. Păi ce faci, moșule? Mă obiști pe mine să vorbesc corect? Care e treaba ta? De ce aș vorbi corect? N-am înțeles un lucru elementar, că limbajul ne reprezintă. Limbajul pe care îl folosim ne reprezintă. Dacă voi auzi un tânăr vorbind colorat sau chiar porcos, dar foarte inspirat, știți ce concluzie voi trage? Am citit și eu în tratatul de psihologie. E un om inteligent, foarte creativ, dar necitit. Și creativitatea nu are pe ce să se exercite. Și atunci vorbește și el colorat și porcos. V-ați spus cum te-am citit? Te citesc pentru că eu am datele necesare pentru a te judeca după cum vorbești. După greșelile pe care le faci. După expresiile pentru care optezi când exprimi o idee. Îmi dau seama prin ce școală ai trecut, cam care e nivelul de instrucție și tipul de cultură. Rural, urban, rur-urban, suburban și așa mai departe. Se poate. Dumneavoastră nu știți asta când zic prea tineri. Noi știm. Am venit să vi le spunem. Limbajul vă reprezintă. Iată de ce trebuie să-i dați atenție. Să nu-i spuneți, asta le are maică mea. Lasă pe maică asta, că nu știu ce profesor de română era aia, care nu i-a inspirat respectul pentru limba corectă, fică-s. Cum or gândi elevii, nu știu, nu-mi dau seama. Deci, și atunci m-am hotărât, zic, nu trebuie să scriu cartea asta. Am scris părțile introductive în care am arătat de ce trebuie să ne grijim de limbă. În primul rând, pentru că e patrimoniu național, e limba națională. Doi, este limba oficială și pentru noi, și pentru unguri, și pentru nemți, și pentru evrei, și pentru toți cei care. Și pentru rom, e limba statului român. Trei, pentru cea mai mare parte a noastră este limba maternă. Ce este limba, înseamnă limba maternă? Codul prin care înțelegem lumea. Categoriile lingvistice cu care ne naștem și pe care le învățăm fără să știm, se numește învățare tacită sau învățare socială. Ne dă grila prin care vedem lumea. Categoriile lingvistice sunt găurile prin care vedem lumea din jurul nostru și o înțelegem. Alții care au altă limbă maternă o văd altfel, să știți. Noi vedem lumea prin grila limbii materne. Dacă limba asta o poți, vă dați seama ce lume vedem? Dacă noi nu putem face legătura simplă între subiect și predicat, acordă număr, acordă gen, ce acorduri să mai face? Să mă aștept de la tine că faci acordul între ramurile economiei românești? Pe bun ministru sau prim-ministru? Nu am încredere, pentru că e o problemă de cum setezi gândirea prin limbă. Limba ne setează nu numai gândirea și viziunea despre lume. Asta e ipoteza lui Stabil. Este veche, din anii 30 ai secolului trecut. Că fiecare popor are o viziune despre lume setată de limba lui. Pe urmele lor am mai spostat în noi, cum a scris noastră cu despre ființa românească, cum se numește. Sentimentul românesc al ființei. Și cuvânt despre rostirea românească. De? Deci, înțelegeți ce vreau să vă spun. Limba este o comoară, cum zic poeții de peste Prut, că noi am uitat să dă treaba asta. Este o comoară pe care trebuie să păzim. Suntem noi de generația ale României. Păi ce facem? Vorbim ca pe telefon? Am ajuns să folosim jumătăți de cuvinte, semne și așa mai departe și când discutăm nu mai știm să ne exprimăm? Păi dumneavoastră știți ce îmi spun medici și pediatri? Am prieteni între medici și pediatri. Oameni care au făcut societăți, asociații naționale ca să promoveze educația părinților pentru medicală a copiilor, pentru că ei văd că le vin părinți analfabeți din punct de vedere biologic, igienic și medical. Oameni deosebiți și care știți ce spun? Noi nu mai putem să vorbim cu copiii, pentru că nu știu să ne spună ce simt. Copiii azi au un limbaj atât de redus, încât nu mai pot să-și exprime sentimentele. Psihanalista aceea, Iulia Christel, e de origine bulgară, dar o mare psihanalistă franceză, da, pentru copii, spune același lucru în lucrările ei.
Copiii de astăzi nu mai pot fi psihanalizați decât sub hipnoză. De ce? Fiindcă ei nu mai pot să spună ce simt. Nu mai fac diferența între teamă, angoasă, frică. Da, nu mai au. Limbajul. Limbajul de dârâmă, un limbaj insuficient te face o ființă infirmă. Și noi spunem că nu avem treabă, maică mea le are cu astea. Nu să vă dați seama unde am ajuns. Asta, estimați licenii, semnificația titlului. Marea Neagră. Marea Neagră este acest val de ignoranță, de indiferență și de distanță. Față de ce? Față de limba noastră. Față de limba română. Care e limba maternă, limba națională și limba de stat. Și care mai presus de orice ne reprezintă pe noi, ca indivizi. Mulțumesc pentru atenție. Da. A scris peste 20 de cărți de critică și istorie literară. A scris un frumos jurnal secret. A scris o monumentală istorie a literaturii române pe care o vedeți acolo, cea verde. Cât are? Câte pagini are, domnul Ștefănescu? 1200 format pagini. 1200 de pagini. La ce prezintă? E... E puțin, 150 de lei. Serios, e puțin. Deja avem amatori. Dar eu aș vrea să-l rog pe domnul Alex Ștefănescu să se refere la această carte. Această carte care este, revin din nou, o pledoarie pentru redescoperirea literaturii. Vă rog. Da, vă rog să îmi dați voie să stau jos, să nu construiați o lipsă de respect. Dar sunt greoi, n-am zveltețea domnului Dumitru Corțun și trebuie să fac un efort prea mare ca să stau în picioare. Să adaug la prezentările pe care le-a făcut Liviu Capșa. În primul rând, Liviu Capșa însuși este un poet important al acestei țări. Deci nu este un poet important numai în Oltenița. În literatura română de astăzi este unul dintre poeții importanți ai țării noastre. Un publicist care are și simț civic și curaj și folosește limba română admirabil. În ceea ce privește domnul Dumitru Borțun, eu sunt de multă vreme un admirator al lui, uneori nici nu știe, urmărindu-l la televizor, acolo în fotoliu unde stau, l-am aplaudat. Am fost și puțin gelos că l-admiră și soția, da? Dar asta e situația. Iar acum, mi-a plăcut atât de multe, cât, sincer vă spun, preferam să mai vorbească în continuare domnul Borțun și o să-l ascult. Este fermecător. Nu numai pentru că știe tot ce trebuie să se știe despre comunicare, dar are și talentul comunicării. Noi avem mulți intelectuali care sunt captivi într-un fel de autism. Deci știu multe, dar nu comunică cu lumea. Sau comunică într-un limbaj inaccesibil, ca și cum scopul lor ar fi să intimideze, nu să transmită ceva. Știți vorba aia, bă, ce deștepte, n-am înțeles nimic. Ăla se comunică pe el, dar nu comunică nimic. Sau cum sunt unii medici care scriu rețetele cu o grafie ilizibilă, ca să arate că ei sunt savanți, că nu sunt oameni obișnuiți. De exemplu, în America, niciunui om de știință nu e rușine să scrie lucrări de popularizare, să ține conferințe. E chiar acum o modă a conferințelor în America, unde s-au remarcat câteva vedete din nu sute, ci mii de oameni se asculte plătind bilet. Dacă ar fi în America, domnul Dumitru Borțun ar fi milionar în dolari. Ar avea un succes de public imens. Vorbitor inspirațional, așa se numește. Așa se numesc, da, și care vorbesc liber, fac asocieri de idei, divagații pline de farmec. Bun. Eu o să vă spun câteva cuvinte despre literatură. Eu am aflat cu stupoare, acum vreo 10-15 ani, că elevii consideră o corvoadă să învețe literatură.
Și de ce m-am mirat foarte tare? Păi oamenii au inventat literatura ca pe o plăcere, ca pe o sursă de plăcere. Nu au inventat-o ca să se chinuiască cu ea și să învețe pentru examen. Nu venea să cred. Și mai ales că, de exemplu, matematica poate să-ți placă, pentru că are și ea frumusețea ei, dar chiar dacă nu-ți place, trebuie să o înveți pentru că ai nevoie de ea. Deci nu poți fără matematică, nu poți să calculezi nici măcar suprafața unei stofe cu care vrei să-ți faci o haină. Dar literatura a fost inventată numai ca o sursă de plăcere. Ăsta a fost rațiunea ei. Și cum să ajungă ceva creat de oameni ca o bucurie, să ajungă un motiv de plictiseală. Ce s-a întâmplat? Cum? Există elevi care, după terminarea liceului, mi-au mărturisit, vor să nu mai audă niciodată de literatură și chiar aruncă manualul de literatură. Și eu m-aș fi așteptat ca dimpotrivă să le spui elevilor așa. Uite, avem o oră de matematică. Dacă sunteți atenți, dacă urmăriți lecția cu atenție, care îți plată, citim la sfârșit o poezie. Așa credeam eu, că este ca un desert. Literatura este un desert al vieții noastre. Și am cercetat niște manuale și m-am lămurit de unde vine. Profesorii sunt vinovați și nevinovați, pentru că unii au talent și pasiune și transmit interesul față de literatură, alții nu, dar manualele sunt toate proaste. Deci fără nicio excepție. Eu însumi, dacă aș fi avut un asemenea manual, nu m-aș mai fi apucat niciodată de literatură, nu m-aș mai fi ocupat niciodată de literatură. Vă dau un exemplu pe care l-am în minte, l-am mai folosit și altă dată, pentru că este foarte expresiv acest exemplu. Există o poezie a lui Eminescu, Floarea albastră. Este o poezie plină de grație și de umor. Poetul își imaginează că se află împreună cu o fată, o ștrengăriță de fată, care nu agrează ideea că el se gândește la probleme filozofice, la câmpiile asire și îndepărtata mare, și spune, lasă gândurile astea de visător, lasă cosmosul, uite-te la mine, aici este pădurea, nu ne vede nimeni, hai să ne sărutăm. Și zice, și apoi sărutarea noastră nu va fi văzută de nimeni, căci va fi sub pălărie. Și apoi, cine treabă are, zice fata. Și îți și imaginezi o pălărie cu boruri largi și chiar m-am gândit că dacă era tânăr și folosea metoda, când era cu o fată, trăgeam pălăria și ne sărutam sub pălărie. Această poezie plină de grație, în care Eminescu este pentru prima dată ironic la adresa lui. Adică își dă seama că în atitudinea asta de poet și de filozof este și ceva ușor ridicol. Bineînțeles că nu este ridicol, dar este și ceva ridicol. Ratează viața într-un anumit moment. În acel moment, când această fată plină de dorința de a se juca, și cine știe, poate chiar accesibilă, că noi toți bărbații ăsta visăm. Să găsim un moment în care fata e accesibilă. Asta vă spun și mamele dumneavoastră. Toți bărbații vor un singur lucru. Nu vor asta, nu. Nu toți. Nu. Și apoi, dacă tot e să vă moralizăm, nu știu cum de vă plac băieții care când se sărută nu-și scot guma de mestecat din gură. Deci mi se pare îngrozitor. Deci eu mă uit și cineva m-a întrebat, tu de unde știi Alex? Îi spionez? Da. Dacă sunt într-o stație de autobuz și văd un tânăr care mestecă gumă, ca o imensă rumegătoare, așa, o vină, mestecă, se oprește din mestecat și o sărută cu guma în gură. Ca și cum ar fi așa o treabă printre altele și pe urmă își rea mestecatul. Și mă întreba, oare sărutul nu este un eveniment? Adică nu-ți produce emoții, așa este o treabă, așa pe treabă, suci dintr-un pai niște băutură, o mai săruți pe tipă și asta e toată dragostea. Nu citiseră poezia aia, domnul Ștefănescu, și cu serios. Și de ce scuzați-mă? Da, vă rog,
vorbim. Le crești pe noi niște visători. Da. Lecturile noastre, astea de care vorbești, domnul Alex Stefănescu, lecturile, ne dau o grilă pentru lectura realității. Exact. A evenimentelor prin care treci, a faptelor pe care le facem și a sentimentelor pe care le trăim. Ori, concluziile pe care le tragem din lectura realității ne îmbogățesc capacitatea de a citi cărțile. Aceste lecturi de carte iar ne dau grile mai subtile, mai dezvoltate pentru înțelegerea mai corectă a realității. Eu du-te din o permanent. Eu un circuit aici. Ăla nu citise, nu neapărat poezia, asta nu citise poezii. Pentru că pentru el relația cu fata nu era un act sublim. Era ceva. Da. Așa este. Și mai e ceva. Dacă citești mii de cărți, îți multiplici existența. Deci nu trăiești o singură viață, ci trăiești fulgurații din mii de vieți. Și am dat odată comparația asta cu un copac care are mii de frunze. De ce are mii de frunze? De ce nu este un stâlp? Ca să-și multiplice suprafața de contact cu soarele și cu aerul. Deci un om care citește și multiplică suprafața de contact cu lumea, o absoarbe, mult mai bine. Eu văd un om care nu citește, mi-l închipui ca un stâlp pe nimeni. Gândiți-vă să fii un om ca un stâlp, e ceva groaznic, ca un băț. Deci un om băț. Pe când cine citește are mii de frunze, are o sensibilitate față de numeroase feluri de a trăi. Dar să mă întorc la poezia lui Eminescu. Deci poezia asta care are și grație, și erotism, și umor, așa, cum era comentată în manualul școlar. După poezia transcrisă de către autorii manualului, urmau niște întrebări ca o răpăită mitralieră. Un fel de somații. Care sunt actanții în această poezie? 2. Stabiliți toposul. 3. Schițați diegeza poemului. Faceți două coloane, una cu neologisme și alta cu arhaisme. Și mă gândeam, mă, autor de manuale, că altfel nu pot să zic decât mă, în care sunt actanții? Actanții sunt doi drăgostiți, actanții. De ce trebuie să inventezi? Să folosești cuvântul ăsta care, în limbajul semiotic, a adus o anumită precizie terminologică. Dar ce povestea într-o revistă franțească, Svetan Todorov, alt bulgar afirmat la Paris, ca și Visteva, că se plimba cu nepoțele lui prin parc și le auzea vorbind despre lecția de literatură în limbajul inventat și de el și zicea: Doamne, dacă aș face tipul înapoi, n-aș mai folosi cuvintele astea îngrozitoare, să le aud pronunțate de gurițele delicate ale nepoatelor mele. Este o impietate, este ceva groaznic, da. Adică își dădea cu pumnii cap, deși Svetlan Todorov este un teoretician extraordinar al literaturii și a dat nevoie de o precizie a termenilor. Deci nu putea. De ce medicii zic cord, nu zic inimă? Pentru că cuvântul inimă nu că e prea simplu, este prea bogat în înțelesul. N-are precizie. Adică inimă înseamnă, are inimă mare, nu înseamnă numai că inima mărită, înseamnă că e generos, adică cuvântul e prea bogat în sensul. Dar în manualul școlar asta nu se justifica. Sau care este toposul? Toposul este, cum zice lumea, locație. La ce locație? Nu zice ce loc mergem. La ce locație? În ce loc mergem? Locația este o chestie care se dă la închiriat. Are un sens anume. Da. Nu. Dar nu vorbim între noi. Aici, sala asta nu e locație, este un loc. Păi tocmai. Ca și cum are pe vador în porționare să mergi la opere și eu să zic, dar în ce locație? Cred că mi-a dat cu carta lui cap. O carte foarte necesară, extraordinar de necesară. Dar e scrisă din perspectiva comunicării, că dacă făceam pe filologul, picticeam. Păi nu. Filologii vin și ei cu termeni de ăștia de carte. Vin și ei, dar și neacă adevărul. Dacă ideea nu. Fiindcă mi-am adus aminte asta cu și între care, așa, eu știu cum a apărut.
ca să se evite cacofonia la început, deci în loc să spui eu ca capitan, ca să nu iasă cacă, deci eu ca capitan, au găsit soluția asta stupidă să bage un și, eu ca și capitan. Sunt unii și mai stupiți, care zic eu ca virgulă capitan, alte prostii. O virgulă în vorbire. În loc să zici eu în calitate de capitan. Asta vreau să zic. Un șahist mediocru gândește cu două, trei mutări înainte, mediocru. Da. Un om cu inteligență lingvistică cât de cât formată prin lecturi, își dă seama că vine o cacofonie. Și zici, în calitate de cetățen. Exact asta am vrut să spun. Exact ce a zis domnul Dumitru Borțun. Caut un sinonim. Eu, în calitate de cetățean, nu trebuie neapărat ca. Și soluția asta cu și. Deci după ce că este o soluție forțată, pentru evitarea cacofoniei, este folosită în mod ridicol și când nu e nicio cacofonie. Adică eu ca și om politic. Păi, te-aș scoate eu din politică dacă depinde de mine, după ce zic eu ca și da, om politic. Au ajuns să spunem la fel ca și. La ca fel, și, de fapt, are sensul la fel. La fel. Ca și Dinamo, Steaua pierde campionat. Da. La fel ca Dinamo, Steaua pierde campionat. Da. E același lucru. Dacă să zici la fel ca și, da, da, da. Chiar nu gândești deloc asupra limbajului. Da. Pe ce ți se pe gură. E ca și când ai ieșit în oraș cu fusta sucintă, cu cusătura pe aici, cu pantofii murdari de noroi, ieșiți așa? Nu! Fiindcă știți că vă reprezintă. Când vorbiți, de ce nu vă gândiți? Și limbajul vă reprezintă. Și scoa din urmă, fac o paranteză, am fost făcut cetățean de onoare într-un oraș din provincie și notabilitățile de acolo au dat un bachet în cinstea mea. Am fost foarte bun. Vă dați seama, primarul, prefectul și președintele Consiliului Județean un bachet la un restaurant de lux în... Nu mai zic că nevasta prefectului era proprietarul unui magazin și mi-a zis să mă duc a doua zi să-mi aleg un fular pe care îl face ea cadou. Și eu, obraznic, eu nu sunt obraznic, dar atunci am devenit obraznic. Să simțea bine. Să simțea bine. Zicea, de ce un fular, doamnă, că toate femeile numai fulare îmi dăresc, că am o colecție de zeci de fulare. Zice, atunci mănuși? Nu, nici mănuși. Dar ce ați vrea? Un costum, zice. Dar ei nici s-a părut o nimic mai simplu, n-am îndrăznit ca și un costum ar fi ceva prea intim. Și a doua zi mi-am ales un costum splendid, așa, dintr-o stofă care face ape bătăsoasă. Da. Și îl port numai când sunt chemat la Cotroceanu, de ce? Ce culoare? Negru, dar face ape argintii, așa, foarte frumos. Bun. Și sunt la banchet, mă instalează în capul mesei, îmi dau toată atenția, dar tac toți. Vă dați seama ce rău e la masă când tac toți și se aud clinchetele tacâmurilor și clefăitul celor care mestecă. Și toți tac, așa. Și eu încercând să anim atmosfera și să am umor, zic, de ce tăceți toți? Regretați că m-ați invitat? Regretați că plătiți masa? Și primarul zice, nu, domnul Ștefănescu, dar știm că sunteți critic literar și ne cheamă să vorbim, că precis găsiți greșeli de gramatică în ceea ce ziceți eu. Și eu le spun, domnule, nu e adevărat, că nu ăsta e scopul, nu vâneți greșeli, dar dacă sunt niște greșeli, vi le semnalez cu bunăvoință, ca să nu le mai faceți, dar n-am nicio plăcere răutăcioasă să vă minimalizez. Și nu i-am comis. Și atunci, ca să-i fac să se simtă bine, am început să fac eu greșeli de gramatică grosolană în fiecare frază, ca să le arăt că nu pasă, că ne putem, că putem vorbi lucru. Dom'le, n-a râs nimeni, de ce? Că nimeni nu știa că sunt greșeli de gramatică. Tot la tine, și tare de teamă că unii le-au ținut minte și au crezut că asta e norma. Dacă a zis criticul literar, asta o fi norma. Bun, și mă întorc la manualul cu poezia floarea noastră. Vreau să vă spunem așa, dacă sunteți elevi care da, pierdeți, da, pierdeți autobuze, pierdeți... Mergeți, nu vă... Nu mă ne supărăm, că știm care sunt. Nu vă prefaceți că... Asta nu vreau să plec asta. V-am înțeles. Sunteți la rezultat. Sau dacă mergeți la o întâlnire, scuteți-vă cum a demesc în așa. Adică ce diegeza poemului.
E clar că, că se pierde ceva din frumusețea unei poezii prin această punere în niște scheme și mai ales prin limbajul rebarbativ. În fond, poezia înseamnă emoție. Poezia presupune un comentariu care să sezizeze emoția. Critica literară nu este știință. Deci am încercat să explic de numeroase ori. Critica literară nu este știință. Și criticii literari nu vor să renunțe la ideea de știință. De ce? A fost o adevărată modă în secolul 20, când știința a căpătat un mare prestigiu. Adică să descoperi structura intimă a atomului, să folosești energia nucleară, să întreprinzi zboruri cosmice, adică ceva colosal, omenirea a rămas fascinată, s-a ajuns la un adevărat cult al științei și criticii literari ce au spus, dar ce noi suntem mai prejos? Și critica literară este o știință. Păi nu este o știință. Au încercat să o matematizeze. Exact. Dacă vorbeam o dată chiar cu Solomon Marcos, pe care în rest îl simpatizam foarte tare și mi-a arătat ce algoritm a folosit pe baza unor statistici repetări ale cuvintelor și așa și asocieri frecvente într-un text poate să demonstreze că o poezie e scrisă de arghezii. Păi zic, dar vă trebuie ca o zi de lucru. Zic, arătați în poezia și eu vă spun că e de arghezii. Da. Poetica matematică. Da. Așa. Și deci atunci criticii literare au început să simuleze și ei că fac știință și au inventat o terminologie care se semene cu știința. Dar de ce critica literară nu este știință? Pentru că în literatură nu e nimic predictibil. Deci în știință spui așa, de câte ori cobor temperatura într-o cameră și unde există un par cu apă, la 0 grade apa îngheață. Dacă nu este pură, poate la minus 1 grad, dar fenomenul se repetă de 1000 de ori, oriunde ai face experiența. Pe când în critica literară nimic nu este previzibil. Am fost odată la o întâlnire cu tineri și le-am spus cât de mult îmi place poezia lui Bacovia, le-am dat și exemple de versuri și tinerii m-au întrebat, dar ce anume vă place cel mai mult la poezia lui Bacovia? Zic, faptul că e monotonă, obsedantă, persuasivă și are un fel de muzică lăuntrică, da, reverberează în tine. Și peste un an m-am întâlnit din nou cu ei și uitasem că zisesem chestia asta cu Bacovia și mă întreabă ei, zice, l-ați atacat foarte tare pe Virgil Teodorescu, care era chiar președintele Uniunii Scriitorilor. Ce nu vă place la Virgil Teodorescu? Zic, nu-mi place poezia lui, că e monotonă. Și unul zice, aha, v-am prins, a spus că Bacovia vă place că e monotonă, sau nu vă place că... Deci ne trișați pe față. Când ați avut dreptate? Și a spus sincer, zice, și atunci și acum. Pentru că nu monotonia în sine face valoarea unei poezii, ci talentul celui care folosește. Deci poți să folosești monotonia cu talent ca să cucerești publicul sau poți să o folosești ca să plictisești publicul. Deci nu există legi ca în fizică. Și am făcut o comparație la care țin foarte mult cu modul cum coboară un schior pe o pantă. De obicei, schiorii coboară pe o pantă, pe o pârtie făcută de alții înaintea lui. Deci este o pârtie făcută și coboară și el pe acea pârtie. Așa fac scriitorii mediocri. Coboară pe pârtia bine stabilită. Dar imaginați-vă că apare un schior care merge într-o altă direcție pe o zăpadă imaculată. Așa este marele scriitor. Merge necunoscut. Nu urmează ce au făcut alții înaintea lui. Întrebarea este, el nu merge pe o pârtie, ba da, dar pe una care se creează pe măsură ce înaintează. Deci pe măsură ce înaintează își face propria lui pârtie. Și pe urmă venim noi criticii literari la sfârșit. Și numai la sfârșit, a posteriori, putem constata ce a făcut. Dar când pleacă, nu putem să ghicim ce va face. Când după ce a făcut, ne uităm și spunem.
uite, acolo au colit copacul ăla, s-a ferit de stânca aia, deci ne dăm seama cum și-a ales... A găsit un traseu necunoscut. A găsit un traseu necunoscut. Dar nu putem să prevedem cum evoluează un scriitor și nici literatura cu totul. Nu este o știință critica literară. Este, de fapt, tot o formă de literatură despre literatură. Așa cum scriitorul scrie despre realitate, eu scriu despre realitatea literaturii. Asta este tot, cu mai mult sau mai puțin talent. Singura deosebire este că poeții sunt iubiți, iar criticii literari dușmaniți. Păi poetul care scrie despre păsărele și pădure, cine să-l dușmănească? Păsărele și pădurea? Pe când eu dacă spun despre scriitori în viață, ăștia mă urăsc. Dar nu văd că le face cu bine. Ce spuneți? Nu văd că le face cu bine. Nu văd că le fac cu bine, dar să vă mai spun... Două sensuri. Odată că îi face notorii. Da. Și a doua oară au ce învăța. Dar au ce învăța. Dar sunt așa și nu păi, să știți, cu cât sunt mai stari, cu atât sunt mai orgolioși. Aveam o rubrică la televizor, Tichea de Margherita, numai despre cărți proaste, dar făcută cu umor. Care a fost urmarea? Operatorii de acolo își cumpărau din librării numai cărți proaste ca să se amuze. Le plăceau atât de mult și un autor mi-a trimis o scrisoare la televiziune, zice, să știți că m-ați jignit, și drept urmare o să vă asasinez. Și am citit chestia asta în fața camerei de luat vedere și am spus nu mi-e frică, fiindcă așa cum nu sunteți bun ca scriitor, nu sunteți bun nici ca asasin și nu o să vă reușească chestia asta. Dar să vă mai fac o confesiune. Eu când scriu critică literară, nu scriu adresându-mă scriitorului, ci publicului. Deci scriitorul a publicat o carte care am spus și a avut de spus, ea este oferită publicului și eu sunt cititor de serviciu. Ceilalți oameni n-au timp să stea toată ziua să citească. Ceilalți oameni citesc numai cărțile bune, selectiv. Eu trebuie să citesc tot. Adică nu reușesc, dar cât mai mult să citesc și să le spun. Vă atrag atenția asupra acestei cărți. Merită să o citiți. Cealaltă nu merită. Vă pierdeți timpul cu ea. Deci eu pentru public, eu mă simt dator față de public. Mai vreau să vă spun numai câteva cuvinte despre ideea că a trecut timpul literaturii, că literatura dispare, că este chiar un eseist american, Thomas Cannon, care a scris o carte Moartea literaturii, că este inevitabilă moartea literaturii. Sfârșitul istoriei, da. Deci nu cred și să vă spun de ce. Nu că sunt optimist și că mi-apăr profesia. Doamne ferește, aș fi primul care ar recunoaște dacă aș simți că moare literatura. S-a stins pentru moment interesul față de literatură, dar eu nu mă las până când îl voi reaprinde interesul față de literatură. Știți ceva interesant? Când eram copil și am descoperit frumusețea literaturii, am avut norocul, cum foarte bine a zis domnul Dumitru Borțu, să mă nasc într-o casă cu bibliotecă. Este extraordinar de important. Extraordinar. Sunt și acum recunoscător bietului meu tată, care nu mai e în viață, că datorită lui am avut în casă o bibliotecă. Nici nu aveam nevoie de profesor. O citeam singur. Unele nu le înțelegeam, altele le înțelegeam, dar chiar acest efort de explorare te formează. Mi s-a părut ceva atât de frumos, încât am jurat în sinea mea să nu spun la nimeni, să nu afle și alții, pentru că literatura să rămână numai a mea. Deci cu egoismul ăla de copil, literatura e a mea, e o jucărie magică, nu vreau să afle alții, nu le spuneam și altora. Și culmea, cu o ironie a sorții, acum tocmai asta fac tot, trag de toți să citească și ei. S-ar putea să dispară genurile literare, să dispară romanul, poezia, dar o formă de literatură nu va, tot va fi. Puteți să-mi arătați semestrurile dumneavoastră. Din 10 semestruri, unul are și puțină literatură. Că nu scrieți ce înseamnă în fond literatura, așa foarte pe scurt. Folosim cuvintele în două feluri. Putem să folosim cuvintele ca să transmitem informații și putem folosi cuvintele ca să transmitem emoții. Deci, două moduri de utilizare a cuvintelor.
O greșeală care se face în momentul de față se confundă planurile. Pe cine citește literatura ca un text științific sau ca un articol de ziar, e dezamăgit, îi se pare imprecis. Deci literatura pare imprecisă. Iar cine citește știința ca pe o literatură, caz mai rar, îi se pare aridă. Știința îi se pare aridă. Păi știința e aridă. Literatura transmite emoții. Sunt unii care spun că literatura dispare pentru că oamenii folosesc tot mai puține cuvinte. Este o dramă că folosesc tot mai puține cuvinte, dar chiar și oricât de puține cuvinte ar folosi, tot se mai poate face literatură. De exemplu, Eminescu, care știa sute de mii de cuvinte și nu numai în limba română, ci și în germană, și în franceză, și în indiană, și așa, în sanscrită, da? În sanscrită, da, corect. Folosea în poezia lui câteva sute de cuvinte. Remarcabilă la el este capacitatea de a exploata câteva sute de cuvinte. De ce câteva sute? Pentru că era sigur că sunt cunoscute de toată lumea. Și atunci mergea la sigur. Doar că prin combinarea lor neașteptată scotea efecte formidabile, nu? Când zice, lângă lac pe care norii au țesut o pânză fină, deci lângă lac pe care norii au țesut o pânză fină, deci când se reflectă norii în lac, dau impresia de pânză fină, luptă de mișcări de valuri ca de bulgări de lumină. Păi, cuvântul bulgăr îl cunoaște toată lumea, cuvântul lumină îl cunoaște toată lumea. Dar asocierea asta, bulgăr de lumină, aproape că mă intimidează, parcă este gândită de un zeu, nu de un om. Câți au mai spus? Sau, adormind de armonia codului bătut de gânduri. Că eram odată cu o fată, o autostopistă, am obicei ăsta, recunosc, iau autostopiste, ca să stau de vorbă, să... așa. E, și... Aici e nevoia de a fi admirat. Așa. Și... eu, ca să o cânte, am recitat strofa asta, că treceam pe lângă o pădure, adormind de armonia codului bătut de gânduri, flori de tăi deasupra noastră o să cadă rânduri, rânduri. Și aia mă corectează. Codului bătut de vânturi, adică nu de gânduri. Și eu zic, domnișoară, bătut de vânturi ar fi spus vlahuță. Vlahuță ar fi spus codului bătut de gânduri. E Eminescu. Codului bătut de gânduri, într-adevăr, este de o noutate care îți taie respirația, pentru că dacă te duci în pădure și ai o anumită sensibilitate, simți o activitate secretă, un freamăt în codru, care îți dă impresia de activitate a gândirii, că gândește. Codul e bătut de gânduri. Mergeți odată în codru și gând bine, nu vă uitați la gunoaiele aruncate prin pădure sau... Nu, nu se pot duce, că apar unii care violează, apar alții care, na, care fac grătar, care fac... Păi ce? Teriorman înseamnă teriorman. Pădure nebună. Nu. Pădure nebună, nebună. Umană. Umanii când au ajuns acolo, ce spuneți dumneavoastră? Freamătul. Freamăt care te nebunea. Și au zis pădure nebună. Extraordinar. Vă mulțumesc că păi o să folosesc chestia. Alegerea aia asta. Da, da, da. Dar nu. De liorman. Da. Da. În sfârșit. Și... ca sucieri de astea între cuvinte. Cuvântul nu-și bate joc de Eminescu, la care spune cuvântul ce exprimă adevărul. Îl caută cuvântul cel mai potrivit. Dar combinație dintre ele. Asta, combinație dintre ele. Asta sunt marea invenția lui Eminescu. De exemplu, Cărtărescu folosește 100.000 de cuvinte, face o risipă de cuvinte. Eminescu face o economie de cuvinte. Pentru Eminescu, cuvintele ca și cum ar fi apa din deșert, adică o picătură să nu se piardă, sunt folosite foarte bine. Și mă întorc la ce ziceam, că mereu sunt tentat să fac divagații. Am aflat exact cam câte cuvinte folosește un tânăr de astăzi și să vă spun în ce împrejurare. Folosește cam 300 de cuvinte românești și cam 200 de expresii americănești. Asta e tot.
Eram odată la redacție, la România Literară, și a venit o ziaristă care mi-a luat un interviu și care m-a rugat să-i trimit prin e-mail o fotografie, avea nevoie de fotografie. Și o ziaristă tânără, bine educată, sensibilă, așa, și zice, domnul Ștefănescu, zice, cum face cu fotografia? Zice, zic, vă trimit de seară, că acum nu pot, când ajung acasă, acolo am în computer fotografii. Și ea zice, îngrijoată, concertă șefii, la plecare spune, dar mi-o puneți de seară, nu uitați, mi-o puneți de seară. În redacție a fost o expoziție de râs, așa. Eu n-am înțeles, că nu cunoșteam expresia. Era și Nicolae Manolescu acolo, care fiind cu studenți, cu așa, știa despre ceva și zice, băi, dacă tot vă puneți, spuneți ceva acum, de ce să o lăsați pe diseară? Fata asta a roșit, nu știa expresia, eu am rămas stupefiat că eu am orgoliu, că știu bine limba română, cum de nu știu ce s-a întâmplat. N-am vrut să-i întreb, ca să mă dau de gol că nu știu. Și cum am dus pe stradă, văd doi tineri care desenau grafitii pe pereții proaspăți zugrăviți ai Uniunii Scriitorilor. M-am dus la ei, au luat-o la fugă. Stați, băi, zic, vă dau cuvântul meu de onoare că nu vă fac nimic. Numai să vreau să îmi răspundeți la o întrebare. I-am convins, s-au oprit. Zic, băi, voi sunteți tineri. Uite, eu zic, să știți că știu, nu, să nu creadă că sunt un prost. Eu știu destul de multe cuvinte, dar am auzit azi o expresie, nu știu ce înseamnă. Și zic, ce expresie? Zic, ce înseamnă? E ceva licențios? Ei nu știau cuvântul licențios. E ceva, ceva licențios. Dacă vorbești cu un tânăr, parcă sunt limbi străine, adică tu cu o limbă și cu altă limbă. Și spun, ce înseamnă să ți-o pui de seară? Să și se uită unul la altul ca și cum aveam în față o nebună. Că nu știi ce înseamnă să ți-o pui, nu. Zic, să ți-o tragi. Zic, dar ce înseamnă să ți-o tragi? Măi, tu la vârsta asta, zice, nu știi nimic. Și în sfârșit zice, să te regulezi. A, asta știam. Zic, folosea cineva. Și pe urmă m-am împrietenit că ei și-am stabilit dacă vor. Și i-am răsplătit cu câte o masă la restaurant să stăm de vorbă câteva zile, să fac un inventar câte cuvinte cunosc ei. Și vă spun, erau tineri cinstiți, i-am asigurat că nu le voi da numele, 300 de cuvinte românești le știau cu adevărat, în rest nu știau. Adică doar auziseră, aveau informații imprecise despre sensul acelor cuvinte și cam 200 de expresii americane și unele folosite și alea greșit. Cu ocazia asta am aflat. Dar, și cu asta închei, chiar și cu puține cuvinte se poate face literatură. Literatura are o forță de a, de a... Deci, așa cum dacă pui o lespe de grădină peste plante, și plantele nu mor, nu dispar, ci ies pe sub lespede, se chinesc și tot își găsesc locul să iasă la lumină. Și literatura. Literatura apare peste tot. Și în lagărele de exterminare, și la banchetele depravaților, și în închisori, și în familie, peste tot se creează spontan. Dacă s-ar desfința literatura, s-ar reînființa imediat. Pentru că este o tendință a oamenilor de a se emoționa unii pe alții. Și închei zicând, chiar dacă știu un cuvânt, cuvântul da, există posibilitatea să-l folosești în comunicarea curentă pentru a transmite o informație și să-l folosești pentru a provoca o emoție. De exemplu, te întreabă cineva, vii la întâlnire, tu îi răspunzi da, asta este o informație. Dar dacă vrei să transmiți o emoție, răspunzi da, da, da. Și atunci înseamnă nu numai că vii, înseamnă că vii cu entuziasm, că te bucuri și asta este emoția. Asta e, chiar și cu un singur cuvânt se poate face literatură, ceea ce nu înseamnă că vă îndemn să ajungeți să cunoașteți un singur cuvânt. Asta a fost întâlnirea noastră. Vă mulțumim pentru participare. Acolo sunt niște cărți ale autorilor aflați în fața dumneavoastră. Dacă doriți, puteți cumpăra, puteți lua autografe de la domniile lor. Vă mulțumim!
Asta? 30 de lei. Deci 30 de lei. Deci 30 de lei. 30 de lei. Da. Cred că o să folosesc. Chiar cred că o să folosesc. În caz că scrie și vreți să-l sau să vă ajut să publicați, în caz că merită. Vă mulțumesc mult de tot. Mult de tot. Vă rog. Uitați că am mai fiind în biblioteca personală. Unul de autorii mei preferați. De ce nume? Costi Eftimie. Costi Eftimie? Și m-am întors. Mă scuzați, nu, că sunt două secunde, vă rog, două prieteni aici care vreau să mă ajutați că nu. Așa. Vorbește. Scrie de ceva, de pe clasa asta, de clasa 11-a, da? Da? Nu mai o clipă să scrie dedicația. Da. Luați-vă un scaun să nu, că mi-e rușine să vă zic unde lucrurile. Nu știu. Nu știu. Nu știu. Sau unde cât un prieten, dar nu a dat-o profesor de filozofie, dar a dat-o colegiul la limba română. Și a început să văd, băi, ce extraordinar de gândește și o folosesc la clasă. Când ați spus un parabolă profesor despre știe mama, nu se zic astea, și m-au văzut, chiar dacă am ocazia să mergem, vă rog să-mi dați.